Alexandru cel Mare, viață scurtă, planuri mărețe. Să începem cu începutul. Alexandru se naște pe 20 iulie 356 înainte de Hristos, în Pela, Macedonia. Părinții lui erau Filip al II-lea, regele Macedoniei, și Olimpia din Epir. Se spune că Olimpia l-ar fi otrăvit pe Filip pentru a-l vedea cât mai curând pe fiul ei pe tron. Alții zic că l-a ucis Pausania, scăpetenia găzilor regelui. Alexandru îl îmbrăzește pe Bucefal, un armăsar puternic, pe care îl face de asemenea calul său de luptă. La 13 ani, Alexandru îl primește drept tutore pe Aristotel. În urma morții lui Filip, nobilii decid că tronul îi revine lui Alexandru. Orientul. După ce devine rege, Alexandru își propune să îl învețe minte odată pentru totdeauna pe Imperiul Persan. Alexandru strânge armata și pornește în expediție. Cucerește cu ușurință teritorii precum Grecia, Bulgaria, Dobrogea și se pregătește de confruntarea cu perșii. După lupte grele în Persia, Alexandru cucerește Marele Imperiu. Orașul nu este distrus, oamenii își păstrează credința, iar prizonierii sunt tratați cu mult respect. Primirea regelui macedonian. Imperiul Persan nu i-a primit prea bine pe macedonienii lui Alexandru, dar între timp și-a dat seama că Alexandru e un om cinstit și de încredere. Egiptenii, în schimb, l-au primit ca pe un eliberator, un faraon, întrucât perșii nu erau prea doriți. Alexandru la Ierusalim, intrarea în Babilon și Alexandru Amora. Bătălii. Granicos 334 î.C., Isos 333 î.C., Gaugamel la 331 î.C., Hidaspes 326 î.C. Apusul unui mare imperiu. Pe data de 10 iunie 323 î.C., Alexandru moare din cauze necunoscute. Posibile cauze: malarie, pancreatită acută, febră tifoidă, otrăvire. Alții însă susțin că totul a fost legat de schimbarea mediului. Corpul europenilor nu era obișnuit cu clima uscată și nu avea imunitate la bolile asiatice. Cultura elenistică. Alexandru a îmbinat arta greacă cu cea orientală, născându-se astfel cultura elenistică. Copiii din Orient erau educați după modelul grecesc, iar toată partea legată de literatură era bazată pe operele artiștilor greci. Partea opusă, însemnând matematica, era bazată pe teoriile matematicienilor greci. Surse: text, Wikipedia Enciclopedia Liberă, imagini de pe Wikipedia Enciclopedia Liberă și Google Chrome, muzica Hello Adele de pe YouTube.